Am să-mi permit să vă rog, pentru un minut, două, aș vrea să urmăriți un scurt material pe care, o parte dintr-un material pe care l-am difuzat acum două săptămâni și o să vreau să discutăm după aceea despre acest aspect. Când am venit în București atunci, mergeam cu metroul și l-am văzut pe rolul Natecul, spectacolul, și gardienii se întorc. L-am văzut spectacolul la metro și mi-a plăcut energia, m-a dat pe spate, sincer. Și atunci, eu din căutarea mea de a deveni actor, mă legam de orice ocazie, orice imagine, orice care îmi hrănea sentimentul de a merge pe calea asta. Și am simțit că domnul Mălai Mare e lider, era în centrul atenției fără să facă un efort. Și mi-a plăcut energia pe care o emana atât el cât și trupa lui. I-am cumpărat cartea, care se numea Șansa, culmea. Și am vrut să îmi dea un interviu pe carte. Numai că dumnealui dispăruse, iar doamna Ana Maria Ioniță, care lucrează la PR, mi-a zis, domnul director a plecat, dacă vreți să vă dea un interviu, vă invităm la spectacol în seara asta. Ce spectacol? Spectacolul se numea Actorul. Frumos. Erau niște semne aici. Erau niște semne, Șansa și Actorul. După care, bineînțeles că am cumpărat bilet, până spre seara i-am citit cartea, e o cărțulie mică și drăguță. Am fost la spectacol, am văzut spectacolul, iar la final l-am prins și am cerut să-mi dea acel interviu pentru care venisem. Și eu i-am spus, vreau să-mi dați un interviu pentru un viitor actor. Și m-a întrebat de ce vrei să te faci actor. Un pic îndrăzneț. Da, și am zis, nu știu, așa simt. Mi-a urat baftă și mi-a dat acel autograf. Și în clipa aia, câtorva cunoscuți, le-am spus că eu presimt că Mihai Mălai Mare o să joace un rol important în viața mea, că o să aibă un rol marcant și că cumva într-un timp apropiat o să-l întâlnesc. Ei bine, după cum bine știi, destinul a făcut să îi fiu atât student cât și actor, cât și coleg de scenă. A existat un spectacol la Teatrul Masca, Romeo și Julieta. Există o scenă foarte importantă în momentul în care tu ești obligat să anunți moartea Julietei. Este una dintre cele mai, exemplificative scene din acel spectacol. Uite, și la mine se ridică pielea pe mine când povestesc. Este acel gest pe care tu îl faci cu mâna. Mi este mai mult decât elocvent și mai mult decât poți spune toate cuvintele la un loc, gestul pe care tu l-ai avut în acel moment. Se vede și în ochii tăi că... Da, mi-am reamintit de Romeo și Julieta. Și multe altele. Să începem cu începutul. Mi-e dor de Teatrul Masca, mi-e tare dor. Știu. Nu știu, orice am jucat acolo și toate experiențele pe care am trecut, m-am simțit cum... N-am reușit încă să mă simt în niciun teatru. Ca într-o familie. De muncă nu mai vorbesc. Mi-amintesc că ne omora domnul profesor de dimineață, de la 8 dimineața până la 11 noaptea stăteam. Dormeam, eram în camping, cum zicea, suntem în cantonament la lucru. Deci făceam de la stând în mâini, mers în mâini, jonglerii, cântat, jonglat, mers pe catalige, statui, actorie, de toate. Ați făcut efectiv acolo, ai fost și tu și toată echipa cu care tu ai fost în perioada aceea, ați devenit actori compleți. Barierele depășite, adică le-am simțit clar. Le-ați trecut și asta v-a ajutat foarte mult și pe tine te-a ajutat foarte mult. Mi-e dor de Teatrul Masca, mi-e tare dor. Nu știu, orice am jucat acolo și... Am vrut să vă fac o surpriză. Da, e chiar o surpriză plăcută, pentru că... în general, când un actor pleacă din distribuție, resimt violent chestia asta. Alex e unul dintre actorii care... cum zice, îi e dor de Teatrul Masca, dar a simțit nevoia să se elibereze de Teatrul Masca pentru a-și găsi drumul său. Respect opțiunea și nu fac decât să-i doresc izbutire. Trebuie să-mi aduc aminte însă de o întâlnire a mea personală cu un om de teatru ceh, Fialca. Era unul din un fel de Marceau al cehilor. Mm-hmm.
deci o autoritate în domeniu. Eu mă dusesem cu Anca, trimis de Ministerul Culturii înainte de a înființa teatru, sau imediat ce, după ce s-a înființat, ca să ne documentăm oarecum, da, să vedem și noi cam despre ce e vorba. Și a venit un om mititel, așa, mărunțel, ușor preocupat de ceva, a dat mâna cu mine și eu i-am spus, domnule Fialca, uite, suntem aici pentru că am văzut spectacolul dumneavoastră, bla bla bla, frumos, frumos, suntem aici pentru că vrem să înființăm o trupă. Și noi, ce? O trupă. Hai, domne, zice, lasă-mă în pace. Pa, la revedere. A fost prima reacție. A fost o reacție a unui om care își dedicase viața unei trupe și care a ajuns la concluzia, poate că a greșit, poate că trebuia să facă altceva. Trebuia să facă altceva, poate că nu ăsta era drumul. Atunci m-am supărat. Pe urmă, m-am îngrijorat. Acum, ați trecut prin toate etapele. Acum spun că are dreptate. Nu că nu poți să faci o trupă. În fond, Ariane Mnușchina a făcut. Sau e acreditată că ar fi făcut. Pentru că și acolo au fost oameni care au dezertat, au fost oameni care au înjurat-o, care au negat. Au fost valori, da. Dar Europa asta, țările astea, de fapt, se îndreptau în momentul ăla, în 90, clar către ceva care avea să nege tot ceea ce constituise baza solidă, da, a gândurilor noastre. Eu nu spun neapărat că ceea ce a urmat sau mai exact ceea ce teoretic ar urma este rău. E o altă țară, da, se cheamă Europa. Noi devenim o regiune, România. Poporul român, atâta cât mai e el, devine o minoritate care se plimbă în interiorul unei țări mari căreia trebuie să-i respecte regulile, legile și inclusiv tradițiile. Dumnezeu știe cât de bine va fi și cum va fi. Probabil că ne vom descurca, pentru că am rezistat noi atâția turcilor, exact. Am rezistat rușilor, nu văd de ce n-am rezistat europenilor. Problema este că în materie de teatru este clar că nici măcar un import nu avem. Ne-am predat cu arme, cu tot unui stil care nu are nicio legătură cu noi și cu cultura profundă. Am făcut zeci de școli de teatru, o prostie sinistră și atâția miniștri ai educației care nu s-au gândit că aceste școli de teatru care produc pe bandă 600-700 de actori pe an, tu îți dai seama, care enorm. Sunt șomeri din pornire, care nu mai joacă decât în reclame la Tusomag. Nu poți să construiești un destin teatral și o solid. Istorie, până la urmă. Am pus profesori în școlile de teatru, o sumedenie de figuranți, da, și o sumedenie de oameni care n-au mai călcat pe scândura teatrului. N-au ce să le spună, n-au ce să învețe, mai cu seamă că tinerii care merg acolo și își plătesc cursurile, nici nu vor să învețe, că nu asta e problema lor. Ei trebuie să aibă o diplomă ca să alerge rapid la reclamele despre care vorbeam. Deci, din punct de vedere al selecției de bază, am făcut tabula rasa. Da, e ca la fotbal. Exact. Noroc că a apărut Hagi cu școala lui și mai ține și mai cât de cât o speranță. Da. Alminter s-a ales praful. Am ignorat legea teatrelor pe care o propusesem când eram parlamentar. Nu că am ignorat, au înjurat-o, au făcut-o albie de porci. Și-au aruncat-o la coș. Și-au aruncat-o la coș. Iar acum tânjesc, pentru după că eu ceva. Doream atunci ca meseria de actor să nu fie judecată după codul muncii, care între noi fie vorba, este perfect comunist. Adică da. Codul muncii actual este un cod al muncii, nu Ceauș, stalinist.
Ori eu vreau să scot meseria asta de sub, să o fac așa cum e, ori o meserie liberală în care valorile să, fie valori. Să știe de ce sunt valori. Exact. N-au vrut, au preferat să fie Otova și valori și figuranți și atunci dăm din colț în colț. Ori în contextul ăsta, din teatre, au dispărut liderii, au dispărut regizorii, cei care coagulează, cei care dau stil, care dau ștaiful unui teatru. Și care strâng la un loc. Care strâng, care știu să propună exact. O teză de teatralitate care să fie atrăgătoare. Au dispărut ei, a dispărut interesul tinerilor pentru niște posibili ei și atunci lucrurile sunt lămurite. De ce nu există o modalitate de a, măcar nu neapărat să stopăm, hai să nu zicem să stopăm, dar măcar să facem cum se făcea pe vreme cu facultățile particulare, să li se dea o licență în urma unor lucruri concrete pe care le demonstrează acei profesori. În 89 s-a agitat căldarea și au ieșit deasupra gunoaiele. Încă nu au decantat. Ele încă plutesc acolo. Așa încât nu poți să ceri lucruri de valoare unor inși care nu sunt în sine valoroși. Da, n-au ei pe ce să se bazeze. Problema este că generația mea, de exemplu, deși nu fac bine că vorbesc așa, pentru că una, mă plasez direct în zona unei bătrânețe absolute, ori eu încă nu sunt chiar atât de bătrân sau nu chiar atât de absolut. Dar, dom'le, eu nu plecam de la institut. Hai să o iau altfel, nu generația mea, eu. Eu nu plecam de la institut. Veneam dimineața la 9, eram plecați în institut noaptea la... și noaptea la 11, jumate, 12 plecam. Până atunci erau cel puțin 5-6 ore petrecute în bibliotecă. Nu poți să faci meseria asta dacă nu citești foarte exact. Mult. Nu poți să... Plus că mai erau cel puțin 2 ore petrecute la Bulandra, unde mergeam zilnic să vedem un spectacol, să-l vedem a suta oară. Exact. Și să vedeți, găsiți de fiecare dată altceva în jocul actorilor de pe scenă. E... Pe de altă parte, aș reveni la ceea ce înseamnă actorul român în conclavul, ca să zic așa, modalităților de a fi actor în lume. Sunt cam două soluții. Una propusă de ruși prin Stanislavski. Care este una dintre cele mai de succes. Da. Asumarea teribilă a personajului până te duci la identificare. Cealaltă de Brecht, detașarea. Românul este prin construcție între aceste două metode. Adică e absolut capabil să facă și ce spune Stanislavski și ce spune Brecht. Pentru că despre România și despre români s-a spus, suntem la porțile Orientului, unde totul se ia în râs. Așa e. Noi avem cultul bășcăliei. În sensul pozitiv al cuvântului. Pentru noi, dacă nu facem un mișto scurt de ceva sau de cineva, nu trăim. Ori asta ne plasează în contextul unui actor de o dimensiune incredibilă. Incredibilă. Capabil să plonjeze în abisurile gropii Marianelor și să alerge desculți până în vârful Everestului. Așa este. E absolut, absolut colosal și din cauza asta am oarecare strângere de inimă când văd că încercăm să ne uniformizăm așa în zona teatrului comercial, în zona... Și să pierdem valorile despre care vorbeam. Da. Da, m-a întristat, de exemplu, am văzut, la un moment dat m-am întâlnit cu niște actori buni de la un teatru bucureștean. Ce căutați voi, mă, aici, la o găinărie de asta, da. Într-o cârciumă? Păi, câștigăm un ban. Păi, fratele meu, câștigi un ban când ai 20 de ani și nici atunci. Când ai 40 de ani, n-ai voie să câștigi un ban în felul ăsta. Mi-aduc aminte că eram la Național și la vremea aia țineam emisiunea pentru copii la televiziune. Știu. O făceam eu împreună cu Ina Sterescu și la un moment dat am trecut pe lângă Marinuș Moranu și Marin se oprește și începe să urle la mine. Dar nu, în mod efectiv. Da. Termine în clipa asta. Este insuportabil să te văd în fiecare duminică dimineață la emisiunea aia de copii. Tu ești actor la Teatrul Național! Încetezi acum! Și a plecat. Și îți jur că așa a fost. Și m-am dus, am pus mâna pe telefon, am sunat-o pe Ina, nu mai vin. Păi, ești nebun? Avem emisiune. Ina, nu mai vin, gata, am terminat.
Era vorba de statutul? Sigur că da, iar marinășii și s-au obosit să-mi explice de ce a zbirat la mine. Știa clar că ați înțeles. Știa că am înțeles și dovadă că am înțeles este că am și renunțat. Da, vreau să vorbim puțin acum, dacă se poate, despre acest spectacol pe care acum îl aveți în lucru și din care v-am și răpit să stăm puțin de vorbă. Vorbim despre un spectacol, apropo de Shakespeare, că tot de la el plecăm, culme. Vreau să ne povestiți un pic despre acest spectacol, când poate să-l vadă telespectatorii cu lard și cum considerați dumneavoastră că este construcția poveștii. Premiera este în 10 noiembrie, adică săptămâna viitoare. Mm-hmm. Are o istorie stranie. Am discutat cu Anca, făcea parte din lista spectacolilor de stradă. Îmi doream un spectacol cu un decor transformer, uh-huh. 7 actori, țac, pac, îl scoatem. Și aveam deja în cap niște imagini, niște idei. Am căutat o scenografă tânără, Mirela Niculescu, i-am cerut un astfel de decor, mi-a desenat ceva, i-a mai cerut, a desenat de câteva ori, în sfârșit, la un moment dat am întrebat-o, zic, știi să desenez 3D? Da, fă-mi. A făcut ceva și a ieșit chestia asta. Ce avem noi în spate acum? Bun, i-am zis, ok, zic, dă-i bătaie, pune cote și hai să calculăm. Și când a calculat câte kilograme are și în cât timp se montează chestia asta, am căzut pe spate. Deci îmi trebuiau două camioane ca să o transport, 20 de mașiniști și îmi trebuia o jumătate de zi să o montez într-un parc ca să joc o oră, cât anvizajam eu că va dura spectacolul în stradă. Și atunci am zis, ne-a plăcut decorul și mie și Ancăi, de ce să mint? Da, este, am zis, hai să, e spectaculos. Hai să-l mutăm în sală, să vedem dacă nu cumva locul lui este aici. Acum, trebuie să-ți mai spun un lucru, că eu sunt un om împăcat așa cu mine. Ceea ce trebuie să mi se întâmple, se întâmplă. Faptul că acest spectacol n-avea cum să fie un spectacol montat de mine pentru stradă, se dovedește. Așa încât am intrat în sală, oarecum nepregătit față de alte spectacole. Da, la Romeo, pentru Romeo sau Comedia Erorilor lucrasem cu câteva luni înainte, singur. Uh-huh. Ori aici am intrat cu imaginile din stradă pe care a trebuit să le arunc și hai să văd ce pot descoperi. Am renunțat la ideea celor 7 actori pentru că totuși vin niște oameni, plătesc biletul, nu se preta la alergarea asta. Da, nu știu, nu l-am simțit. Și atunci, pentru că Anca a inventat o chestie colosală, internship-ul la Masca, adică un an la Masca, uh-huh. angajează niște tineri care le dă un salariu ca să stea, să învețe, să facă școală, atunci am zis, hai să-i băgăm pe toți, ca să treacă absolut toată lumea uh-huh. prin acest tip de meditație. Și cred că finalmente a ieșit un lucru interesant. În orice caz, dintre spectacolele non-verbale pe care le-am semnat până acum, ăsta poate este cel mai apropiat de public. În sensul că celelalte erau oarecum încifrate, aveau semne pe care nu-mi pierdeam vremea să le explic. Aici lucrurile sunt un pic mai altfel. Actorii și spectacolul sunt mult mai aproape de spectatori. De altminteri, finalul spectacolului va surprinde pe toată lumea, pentru că Răzvan Diaconu, compozitorul, a compus un fel de colind. Uh-huh. Să vină noaptea peste voi și să dormiți visând la noi. E un colind pe care actorii îl cântă ținându-i de mână pe spectatori. Super. Eu cred că lucrul ăsta va apropia și mai mult. Da. Pe urmă, se regăsesc sumedenie de semne mai voalate și mai puțin voalate din propria mea viață. Mi-e greu să vorbesc acum. Dacă îmi luai interviu acum 2-3 săptămâni, eram mai implicat, dar acum deja mă gândesc la alt spectacol și ăsta nu mă mai interesează. Așa se întâmplă de fiecare dată când crezi. Da, probabil că da. În orice caz, abia aștept să avem premiera ca să mă pot apuca de altceva, pentru că, sincer, nu știu cât timp mai am.
Și atunci trebuie să, cât mai mult, să cât pedalez mai... Exact. Cât mai iute, să apuc ceea ce îmi doream. Da, dacă mă întreb pe mine acum, dacă aș fi sigur că lucrurile merg și fără mine aici până la premieră, aș da o fugă la țară să-mi pregătesc grădina pentru iarnă. Vă cred. Dar cum nu se sunt poate. Sigur, nu o să dau fugă. Acum la final, și vă mulțumesc încă o dată pentru aceste minute răpite din repetiții, vreau să vă rog să faceți abstracție de mine și să retransmiteți telespectatorilor un mesaj și un răspuns la o simplă întrebare. De ce trebuie să mergem la teatru? Păi eu cred că tu încerci să vorbesc ca Ioan în pustiu. Pot să le zic eu ce vreau. Între mine și expresia fabuloasă a vestului sălbatec, molul, lumea va alege întotdeauna molul. Eu însumi mă duc la mol cu plăcere, dar eu nu sunt un bun criteriu, eu sunt om de teatru și citesc atât de mult teatru și gândesc și sufăr atât de mult teatru, încât s-ar putea ca să am și tentația de a urâ cu desăvârșire teatru și tarele lui. Dar oamenii ar trebui să afle altceva, poate nu teatru. Dați-vă copiii la balet, dați-vă copiii la muzică, trimiteți-vă copiii la cluburile de lectură, adică învățați-i să fie oameni și nu roboți. Dacă veți face asta, veți ajuta nu numai generația care urmează, oferindu-i șansa de a sensibilității și a profunzimii, ci paradoxal, vreți, nu vreți, veți ajuta și destinul acestei țări, care astăzi, iată, este un land, iar populația lui este o minoritate. Nu știu dacă cineva mai îndrăznește astăzi, cu excepția unor profesioniști, dacă are și aia cam tac, să reamintească lumii că civilizația, cel puțin europeană, s-a născut aici, între Carpați. Nu știu dacă cineva vorbește în gura mare că dacii vorbeau o latină oarecum asemănătoare nivelului celei la care ajunseseră romanii. Deci nu știu dacă vă mândriți cu Pelasge și cu dacii noștri, dar ar fi bine să vă mândriți cu copiii voștri. Și ca să vă puteți mândri cu copiii voștri, ar trebui ca să-i ajutați să crească oameni adevărați. Ori fără artă, așa ceva nu există. Maestre, eu vă mulțumesc din suflet pentru aceste minute, multă sănătate, multă putere de muncă și să ne vedem la premieră. A venit momentul să ne luăm la revedere în această seară. Dacă ceea ce ați văzut v-a incitat, așa cum spuneam, curiozitatea, o să aveți parte de surprize și săptămâna viitoare. Până una alta trebuie să îi mulțumim maestrului Mihai Mălai Mare pentru interviu, să-i mulțumim Odilei Roșianu pentru cuvintele frumoase despre literatură și să nu uităm că există tradiții, există istorie, există și Muzeul Național al Literaturii Române. Eu sunt Ștefan Apostol și vă urez o seară frumoasă. Să fiți cuminți, să fiți frumoși și să auzim numai și numai de bine.